Județul Hunedoara este la ora actuală, după desfințarea industriei grele, ramura aproape unică pe la noi, unul aproape eminamente turistic. O zonă din județul Hunedoara care prezintă un potențial turistic deosebit, dar nu unică, este cea formată din municipiul Orăștie, orașul Gioagiu și comunele învecinate. În mod firesc, Consiliul Județean Hunedoara, condus din 2004 din calitatea de președinte de liberalul Mircea Ioan Moloț, nu putea omite această zonă de la acordarea de finanțări în diverse domenii de activitate. Este bine de știut că Orăștia este localitatea unde s-a tipărit prima carte din România, respectiv Palia, în Evul Mediu, dar și că la Gioagiu sunt izvoare de apă termală, cunoscute în mod oficial încă din vremea Imperiului Roman. Potențialul acestei zone este bine cunoscut. Alocarea de fonduri pentru această regiune hunedoreană de la Consiliul Județean este un lucru absolut normal, mai ales că se dorește dezvoltarea activității din turism. Așa că, de la Consiliul Județean, s-a pus un accent deosebit pe rețeaua de infrastructură, în special în sectorul legat de apă și canalizare. Din păcate însă, chiar dacă s-au purtat mai multe discuții pe această temă, actuala conducere a municipiului Orăștie nu a dorit să facă parte din structura județeană a unei asociații de dezvoltare intercomunitare, ce are ca domeniu de activitate introducerea, modernizarea sau extinderea după caz a rețelelor de alimentare cu apă și canalizare. Acest lucru nu înseamnă însă că legislativul județului nu a sprijinit Orăștia, care a pierdut un proiect în valoare de circa 30 de milioane de euro, dar și alte localități din zonă la acest capitol. La ce lucrați? Canalizare. De unde până unde? La Boze, pentru... până la Gioagiu, în stație de epurare. Lucrările se executau chiar vineri 16 mai, Consiliul Județean alocând doar în ultimii 2 ani pentru această investiție suma de 700.000 de lei. Consiliul Județean Hunedoara a mai alocat și alte fonduri în acest domeniu, pentru cele două localități urbane mai sus menționate, dar și în comunele învecinate, în valoare totală de aproape 11 milioane de lei. Am o colaborare bună cu președintele Consiliului Județean, cu domnul președinte Moloț. Ne-a ajutat în acești 2 ani din primul mandat cu niște sume bunicele pentru comuna noastră. În primul mandat, cel mai mare accent l-am pus pe finalizarea lucrărilor începute, în speță am reușit să duc la bun sfârșit alimentarea cu apă a satele comunei Beriu. În al doilea mandat avem mai multe proiecte. În plus, din acest an, prin Programul Operațional Sectorial de Mediu, Consiliul Județean Hunedoara, prin operatorul autorizat în domeniu APAPROD, care se află în subordinea sa, mai alocă peste 12 milioane de euro pentru modernizarea și extinderea rețelelor de alimentare cu apă și canalizare din această zonă. Și în mod firesc, dacă există o rețea bună de apă și canalizare, pe lângă aceasta trebuie să fie și drumurile întreținute. Din 2004, de când Mircea Ioan Moloț este președinte al Consiliului Județean, la propunerea sa conform legii pentru zona Orăștie-Gioagiu, dar și pentru comunele limitrofe, respectiv Turdaș, Romos, Beriu, Balșa, Buceș și Băița, s-au alocat sume consistente. Astfel, în ultimii 10 ani au fost atribuiți pentru modernizarea și întreținerea drumurilor din zona mai sus menționată peste 35 de milioane de lei. La această sumă se pot adăuga încă aproximativ 7 milioane de lei care sunt alocați pentru lucrări de întreținere sau modernizare a drumurilor care se desfășoară la ora actuală. Cuantificând aceste cifre, rezultă că în perioada 2004-2014 Consiliul Județean Hunedoara a alocat pentru modernizarea drumurilor din zona Orăștie-Gioagiu și comunele limitrofe suma de 43.015.825 de lei. Alte sume importante au fost alocate de către Consiliul Județean Hunedoara câtă vreme legea a permis și către unitățile de învățământ. Președintele Mircea Ioan Moloț, profesor de matematică la bază, a considerat un lucru normal să propună colegilor săi din Consiliul Județean Hunedoara alocarea de sume pentru buna funcționare a unităților de învățământ.
Până în 2008, deci până când legea a permis, Consiliul Județean a dirijat sume pentru modernizarea unităților școlare, iar Orăștie și Gioagiu, localități unde funcționează două licee de mare prestigiu, respectiv Colegiul Național Aurel Vlaicu și Colegiul Tehnic Agricol Alexandru Borza, au beneficiat de astfel de finanțări. Per total, pe lângă cele două colegii mai sus menționate, pentru unitățile de învățământ din zona Orăștie-Gioagiu și comunele învecinate, indiferent că este vorba despre grădinițe, școli generale sau licee, Consiliul Județean a alocat o sumă de peste 6 milioane de lei. Nu putem trece peste capitolul educație fără a aminti de existența unui cor deosebit format din elevi ce învață la școlile și liceele din municipiul Orăștie. Este vorba despre corul Vlăstarele Orăștiei, ansamblu care a făcut cinste nu numai orașului, ci și județului Hunedoara, cât și întregii românii, prin prestațiile de excepție pe care le are. Consiliul Județean Hunedoara a fost în ultimii 10 ani tot timpul alături de acest ansamblu coral de excepție, oferindu-i o susținere financiară de 52.500 de lei. Acest cor are un repertoriu bogat și diversificat, ce a fost auzit pe mari scene ale lumii, dar și în județul Hunedoara, de mai multe ori concertând și în biserici. Fiind o persoană credincioasă, pentru Mircea Ioan Moloț, președintele Consiliului Județean Hunedoara, sprijinirea bisericilor, indiferent de cult, o consideră nu doar o obligație legală, ci și o datorie de onoare. Astfel, conform prevederilor legale în ceea ce privește organizarea și funcționarea consiliilor județene, președintele Moloț a propus alocarea de sume destul de importante la capitolul culte. Această alocare de fonduri pentru biserici în valoare de 615.000 de lei s-a făcut nu numai pentru lăcașele de cult din orașe, ci și pentru cele din zonele rurale, inclusiv din comunele cu o populație redusă. În ultimii 10 ani de zile am avut o colaborare foarte bună cu Consiliul Județean, în special cu domnul președinte Mircea Ioan Moloț, în care ne-a sprijinit în multe treburi care au fost necesare a se face la Comuna Balșa, în special pot să spun, ne-a sprijinit, un sprijin foarte mare ne-a dat la reparatul bisericilor din satele aparținătoare Comunei Balșa. Fără a ne îndepărta prea mult de acest aspect al vieții sociale de zi cu zi, mai trebuie menționat și faptul că din 2004, de când președinte al Consiliului Județean Hunedoara este liberalul Mircea Ioan Moloț, această instituție a alocat fonduri la propunerea președintelui, așa cum prevede legea, și pentru capitolele sănătate și mediu. Bună oară pentru unități sanitare sau de ocrotire a persoanelor aflate în dificultate, în special din motive medicale, Consiliul Județean Hunedoara a alocat pentru astfel de instituții care funcționează în orașul Gioagiu și municipiul Orăștie finanțări de peste 1 milion de lei. O finanțare extrem de importantă, dar și foarte consistentă, a mai acordat Consiliul Județean Municipalității din Orăștie pentru închiderea gropii de gunoi neconforme. Suma alocată de legislativul hunedorean pentru protejarea mediului din orașul Paliei fiind de peste 20 de milioane de lei, mai exact de 20.652.200 de lei. Mai mult, primăria municipiului Orăștie a primit în ultimii 10 ani și alte sume pentru buna sa funcționare. Astfel, administrația publică din Orăștie a primit pentru acoperirea unor cheltuieli de capital din partea Consiliului Județean Hunedoara 1.520.000 de lei, iar pentru modernizarea sediului în care își desfășoară activitatea suma de 1.500.000 de lei. De asemenea, Consiliul Județean Hunedoara a mai virat în perioada 2004-2014 suma de 800.000 de lei pentru amenajarea centrului istoric din orașul Paliei. În aceeași ordine de idei, trebuie amintit faptul că și primăria orașului Gioagiu a primit susținere financiară din partea Consiliului Județean Hunedoara, care a acordat în acest sens ca și cheltuieli de capital administrației publice mai sus menționate în perioada 2004-2014 suma de 1.838.000 de lei. În continuarea serialului nostru privind investițiile realizate de Consiliul Județean în localitățile hunedorene, vă propunem pentru mâine să trecem înspre sud, mai exact în Valea Jiului.